Programările cu prezența la serviciu în perioada sărbătorilor de iarnă au fost deja transmise angajaților prefecturii. Permanența la nivelul instituției va fi asigurată până în ajunul Crăciunului, urmând ca și în perioada anului nou, aceasta să fie asigurată de prefect și suprefect. Cei care vor lucra în zilele de sărbătoare vor primi o zi liberă. Respectăm programul normal de lucru, iar la nivelul instituției, atât în perioada sărbătorilor de Crăciun, cât și în perioada anului nou, este asigurată permanența de către șefii de servicii și de către prefect și subprefect. La nivelul instituțiilor prefectului nu se plătesc ore suplimentare, cel puțin la noi, deci vom compensa prin zile libere. O zi liberă, niciodată n-am dat două zile. Un ultim comandament a fost făcut și în ceea ce privește ordinea publică, pe stradă, pregătindu-se să iasă suficienți agenți pentru asigurarea liniștii și ordinii publice.